În spatele meu se află un morman imens de pământ, iar în acel morman trăiește Balaurul Peter, un monstru foarte agresiv care m-a bătut foarte urât zilele trecute la alegeri, dar astăzi challenge-ul meu este să mă împrietenesc cu Balaurul și împreună să facem un plan pentru a evolua acest cătun la stadiul de oraș, așa că hai cu mine să vedem dacă voi reuși să mă împrietenesc cu el. Gamivo ține cu tine. Prețuri mici pentru oricine. Mai multe detalii în descriere. Cioc, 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 cioc. Ah, stai că e un clopot aici. Salut, Peter. Oh, pleacă de aici. Bă, stai. Dușmanul. Nu, am nu. Venit dușmanul. N-am venit să ne batem, ne-am bătut destul ieri. Ce vrei? Ce mai vrei? Am venit să-ți dau un premiu de consolare. Ce asta, mă? Un premiu de consolare. Ce asta, mă? Bă, stai, mă, ăsta nu-i premiu pe care l-am dat eu. Da, man, nu vine să cred că ai făcut chestia asta. Las măcar ți l-am dat înapoi. Bă, frate. Uite, triplu Peter. Trebuia să-mi aduci. Ce trebuie să duc? Triplu. Aoleu, dar n-am, îs sărac, îs cel mai sărac de pe server. Uite, mă, primarul cel mai sărac. Numai pe preasa haiducilor se poate întâmpla asta. Păi gândește-te că acum o săptămână eu aveam 0 diamante. Am avut noroc că la shop-uri s-o vândut ceva, că altfel eram tot pe 0. Hai de capul tău. Uite, uite, ca să nu zici că poți să iei 9 toteme de aici. Le-am cumpărat ca să nu mă mai omori. Asta-i da. Ți-am numai 4, poftim. Ok, apreciez că, na. Peter, de ce am venit până la tine? Voiam să îngropăm securea, putem să o îngropăm în, nu știu, abar n-am. Vreau să îngropăm securea, cam asta e. Vrei să ne împăcăm? Da, vreau să ne împăcăm, să ne luăm în brațe, să ne pupăm pe obraz, bărbătește. Bine, okay. Stai un pic. Gata. Okay. Și că, când te pupi cu cineva trebuie să te uiți cât mai departe. Da, trebuie să te uiți. În cealaltă direcție, dacă se poate, da. Da, trebuie să te întorci dacă poți să te pup cu ceafa. Da. Mua. Ok. Deci, am venit pentru că, chiar dacă ai pierdut, mă gândeam să te invit să fii vicele primar. Ok. Și în ce constă chestia asta? Deci, mă gândeam că tu ai idei foarte bune, eu am idei, ok. Tu ai idei foarte bune, eu am idei. Ok. Și atunci împreună am putea să facem un roadmap. Știi ce e la roadmap? Un plan. De drum, da. Da, un plan cum să ducem haiduceștiul de la chestia asta ce e măcar până la sat. Adică e o chestie acum. Acum e la nivelul de cătun. Da, exact. Și să-l ducem de la cătun la sat și de la sat poate chiar la oraș, cine știe. Merge. Ok, deci te bagi să fii vicele? Bine, mă, bine. Bun. Hai, îngropăm securea, ok. Hai, te iert doar pentru că mi-a dat pantalonii ăștia. Da. Bă, gata. Tu știi că eu tot n-am găsit pantalonii. Serios, n-ai găsit pantalonii? Da, mă întreba și Panda, frate. Și că unde-i pantalonii și că el a zis că vrea să fac anchetă haiducească. Să ia pe toți la întrebări. Măi, nu știu unde a fost, sincer, că eu, deci, ca să înțelegi, când, după ce s-a întâmplat, eu nu m-am mișcat de la pupitru. Nu m-am mișcat de acolo. Panda cu Darko a adunat itemele, deci probabil nu pe știu ei. Ce s-a întâmplat, pantalonii, i-am pe ăștia, nu e așa rău, e au okay. Toate enchanturile, ți-am dat și un netherite ingot. Da, e bine, mulțumesc. Eventual, uite, ca să fie treaba, ți-l dau ăsta ție, să-ți pui pe pantaloni. Ok, mersi, apreciez. Și acum, domnul vice... Dacă tot am îngropat securea, hai să facem roadmap-ul ăla, să vedem ce putem plănui pentru cătunul ăsta. Hai să mergem unde ne întâlnim, unde mergem. Păi mergem așa încet și discutăm puțin. Ce mă gândeam, ca să zic planurile mele? Ok, spune. Mă gândeam că azi e luni, nu? E 11. Da. Bun. Pe 13, adică miercuri, să organizăm o licitație pentru următoarele lucruri. Magazinul de noroi al lui Dani, că mă gândesc
totuși aș mai cumpăra noroi pe viitor să îi facă cineva restoc. Bă, chiar e nevoie de noroi, deci eu am avut nevoie și m-am scormonit printre chesturi și noroc de, nu știu, Panda sau eu nici nu mai știu cine mi-a dat. Nu știu cum să zic, dar de când o construi magazinul ăsta, eu odată n-am putut cumpăra. Nu știu cine o cumpărat, habar n-am. O singură dată am cumpărat, făcea live și i-am spus, sau nu mai știu dacă făcea live sau termina live-ul și am zis, pune stoc, am nevoie. Și am cumpărat, cred că vreun stack sau două. Și după, știm ce. Da, știm ce s-a întâmplat. Păi, niciodată, deci pe bune, niciodată n-am prins stoc la magazinul ăsta. Păi, ca și magazinele alea care au o ofertă limitată și gata, ai prins-o sau n-ai prins-o, salut. E one time buy. Da, one time. Că uite, și acum e gol aici. Deci pânză, costă tot. Efectiv. Stai și că notez tot acum, 13-11. Fricat. Gata, deci licitație pentru magazine. Și pe lângă asta ar merge să licităm shop-ul de redstone. Dar ia o perlă să ajungi acolo. Shop-ul de redstone, stai un pic. Da, dar n-avem drum? N-avem drum, dai cu perla, vezi unde ajunge. Te duci cam aiurea. Da, stai. Hai, dă-i, vezi. Ai reușit? Oh. Da, am reușit. Cumva. Hai că vin și eu cumva acolo sus. Bă, tu știi că eu n-am fost niciodată la shop-ul ăsta? Da, n-ai ratat multe. Hai să intrăm să vedem. Ok. Da. Bă, dar sau are stoc. Da, păi are că a fost al lui Eddie și Dani, parcă. Ah, ok. Da, da, înțeles. Da. Uite, bă, și diamante. Aoleo, deci o să fie un show bun. Cine licitează pe ăsta poate câștigă mai mulți bani din atent, butoaie. Fii atent, oricum, dacă tot mai ai făcut vice. Ce facem? Luăm diamantele astea și le folosim să construim alte chestii? Sau le lăsăm și le cumpără la care le... Ia, fii atent, ar trebui să am eu un shulker, uite, ai un anvil sau găsim un anvil pe aici? Să... Pe aici nu cred că este, dar... Ia uite, pune să fie ghiozdanul primăriei ăsta. Ok, ok, stai că-l scrie da. Aici. Și atunci... Dar n-am level. N-ai level? Aulă, da aici. No, ia, stai, hai, atunci okay. Hai că le strâng eu. Hai că strâng eu diamantele. Ok, asta e ghiozdanul primăriei. S-ar putea să găsim mai multe diamante decât ai tu acum. Stai că zic câte am eu acum, deci fii atent. Am 16 diamante acum. Deja am depășit cu mult. Ți-am zis că sunt cel mai sărac primar. Nu te uita în spate, ok? Stai să-mi dau pantalonii jos, să nu... Okay. Dacă te uiți, avem 49 de diamante. Mamă, ok. Și sus? Oare mai e ceva sus? Hai să vedem. Habar n-am fost niciodată. Uite, încă 15 diamante sus, bun. Bun, ok. Așa. Asta... Mai e ceva în el? Nu mai e nimic în el. Deci, în total, fix un stack de diamante. Un stack de diamante, tu câte diamante ai? Cred că am mai mult de stack. Am vreo 17 blocuri și 42. Lasă-vă, tu ai vreo 200 de diamante. Bun, și asta la licitație. Bun, da, bine, ar trebui să-i facem un drum, să-și ocupe ăla care îl cumpără. Da, cum, cine îl cumpără, își face un pod de aici până pe partea alaltă. Ce suntem noi aici? Exact, auzi, facem exact. Noi bun. Oricum, aici e comun, la Dani, mamă, ia uite pe băieți. Da, ia uite. Ok, atunci hai să zburăm un pic în partea aia până la Domino. Ok. Da, că și acolo avem de licitat ceva, aș putea spune. Ok, vine Peter. Hai să ne oprim direct aici la intrare. Fix în partea asta. Unde? Wow. Așa, bun. Deci, așa. Fii atent. Mă gândeam să licităm chiar și fermele lui Domino, pentru că el are aici taraba cu piele. Ia tu diamantele alea. Și aici sunt diamante. Da, le-am luat. Și le punem pentru bugetul primăriei. Așa. Și în partea asta altă, la fel, taraba cu ferma de froglight-uri, să le punem la licitație. Păi și ferma și da. Și taraba. Bine, taraba, stocul de aici, că practic ar fi mult mai bine ca cel care cumpără sau licitează pentru aceste ferme să facă magazinul direct acolo la zona de magazine. Da, să nu mai fie aici.
Da, oricum, exact, să fie toate. Ăla de, hai, bine, alea de Redstone mai merge. Mai merge. Îi fix lângă, de aia merge, altfel, na. Da, da, dar în rest... Da. Bun, hai să zburăm înapoi atunci, până la... Mamă, ce și-o construit Colpir pe aici? Ai fost până acum la Colpir? Nu, n-am fost, nici bine, nu știam că bine mai ai venit, ceva. Te plouă în cap. Ah, da. Okay. Atât am putut Colpir. Ceva de furat, dar ce să fur, mă, de la el? De la Colpir? Are 3 găuri în munte. Da, păi nu vezi că săracul... Aoleu, hai să mergem la magazinul de Redstone înapoi un pic. Acum chiar mă simt ca și un primar. Mai lipsește live-ul de pe TikTok. Deci dacă facem acum live pe TikTok... Bă, nu ne-a luat secretară. Cameraman? Mă, unde e cameramanul? Și cameraman, da, dar și secretară. Dar nu, n-avem fete pe brațe. Da, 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 pe păi și Dani nu mai avem. Nu mai avem, exact. Exact, exact. Bun. Daniela. Da, a ieșit Daniela. Încă am capul lui Daniela, by the way. Să fie așa, într-un muzeu. Bun, cartofel. Văd că ar fi trebuit să lege un pic drumul. Măi, pe cartofel da. Hai să-l lăsăm aici. Îl lăsăm momentan, că nu știu dacă a cumpărat cineva, dar... Da, vedem. Cred că am cumpărat eu. Și-am mai cumpărat. O să mai cumpăr. Bun, domnul vice, drumurile ce părere aveți? Stone, o să fie toate ca acolo la Dark, cu stone, andesit, stone brick. Da, merge. Merge, așa. Da. Merge și așa. Bun, în partea asta va veni magazinul lui Ionuț. Ok, deci el și-a făcut deja. Da, el și-a făcut în partea asta. Aici am văzut că vrea să vină magazinul de buzdugane. Tot al lui Ionuț? Da, viitor shop de maize. Viitor shop de maize. Exact. Ok. Așa, acum... Și în vârf primărie? În vârf, nu, în vârf parcă era vorba să facem un coloseum, parcă, nu? Sau era vorba că mutăm coloseum mai pe dreapta? Sau coloseum... Bă, nu știu, habar nu am. Am putea folosi, dacă ne dă voie Puf, clădirea de la Leapșa sau cel puțin o parte de acolo să fie primăria în clădirea de Leapșa? Da, un fel, da, măcar o cameră să avem acolo. Aș face o primărie eventual chiar aici. Să vii și ar să merge. Fie poate exact în partea asta. Sau știi unde mă gândeam să fie primăria inițial? Hai la capul ăla de dragon și fix lângă el am făcut o hartă, nu știu dacă ai văzut-o. Da, și zice aici lângă hartă. Da, zic fix aici în, uite, că e foarte mare spațiul ăsta, chiar dacă e mai jos, îl putem ridica și aici să fie practic o primărie un pic mai mare. Ok, da, merge, dar ridicat cumva în mijloc și pe părți tot așa lăsat un pic. Ia, oare cum să fie tot pe un vârf de deal? Ok, da, putem și să fie așa, de acolo să coboare tot. Da, da, o idee bună. Sau, da, merge. Aici deja e foarte multă muncă, mă gândeam să fie primăria și în jurul ei un râu din ăsta, un lac. Vedeți, să avem noi primărie, după da, exact, se exact. Pot face. Și luăm fonduri europene sau... Vedem. Ne trebuie un spațiu mare în primărie, că harta asta nu prea încape în orice primărie. Bă, eu zic că ar fi șmecher dacă am face undeva în pe o masă? Sau pe o masă. Ori în podea, ori... Dar zic că ar fi mai șmecher în podea, să fie la vreo 5-10 blocuri adâncime, că se vede toată harta așa în jos. Da. E o idee bună și să o mai mărim, pentru că în cazul în care... Da, o să facem rotundă, zic eu. Nu neapărat de rotundă, doar că vezi acolo sus nu încape panda, e un pic mai mare. Ah, ok. Da, lipsește smelterul lui, capul ăla de schelet și în partea asta nu încape tunet, că bănuța lui tunet, vezi, e fix o hartă mai pe stânga. Da, da, nici la mine aici, cred că nu mi se vede corabia. Da, nu cred că se vede, deci mai trebuie încă o hartă în jos și o hartă în sus. Da, cam așa. Practic mai mărim cu un bloc în fiecare parte. Da, și atunci asta până când? Să zicem că până duminică, ce-i duminică? Cât o fi oare? Nu știu, pune până duminică. Stai, 17, da. 17. Până atunci să facem drumurile și mărim harta, nu? Da. Și
Și atunci, eventual, dacă 17 e duminică, până pe 24, să avem primăria în partea asta. 24... Deci 24 ar fi săptămâna următoare. Deci nu duminică, asta următoarea duminică. Ok, ok, ok. Da, merge. Ai notat? Da, acum notez. Dar cum zice inaugurare așa? Așa scrie acolo. Bun, și foarte important, deci fii atent la primărie, ce trebuie neapărat? Să avem o zonă pentru reclamații. Și zona aia să fie în felul următor. Ai un hopper, mă rog, ai un chest cu bucanquiluri din astea. Și bucanquilurile alea, după ce le scrii și le semnezi, le arunci într-un hopper. Hopperul le duce într-un dropper și dropperul le aruncă în cactus. Deci, simplu. Bă, dar n-ai vrea măcar să le citim? Păi citește cactusul. Funny. A, bă, ar fi funny măcar să le citim noi. Nu neapărat pe clip. Ok. Pe un live. Bine, atunci o să lăsăm reclamația. Dar nu, facem o linie de aia de hopere până undeva în adânc, să nu poate ajungă nimeni la ele, știi? Da, și mergem noi. Într-o cameră ascunsă și mergem noi, punem noi în unde catacombe. Trebuie. Da, în catacombe. Bun, deci okay. Planul e făcut, domnul vice, ne apucăm de treabă. Bă, mai am o idee. Ah, zi. Ce zici de un aeroport? Mă doare inima când ai zis aeroport. Ai, frate, te ajut, cum să șmecher. Nu? Facem, dar unde? Hai să bă, măcar un aerodrom din ăla mai micuț. Fii atent, facem un aerodrom și de 1 decembrie plecăm în vacanță. Ce zici? Să plecăm și noi așa de Crăciun. Păi fix de asta și ziceam, mă, de Crăciun să plecăm și noi în vacanță. Da, că o să vină zăpada pe aici, frig, mergem și noi la călduț. Exact. Dar mai durează. Asta ar fi până în 29 pe acolo. Ok, 28, deci 28, până 29. Hai să punem 30. Hai, pune 30, da, mai bine. Bun, gata, am pus aerodrom, nu drop. Stai, așa. Bun, puteți să verificați în cazul în care n-am dat-o eu pe limbi străine. Ia să vedem, licitație, inaugurare aerodrom plus vacanță. Bun. Da. Atât. Îi dau atât. Sign? Nu, sau nu îi dau sign, lasă, lăsăm numai okay. Să okay, avem okay. Aici. Eventual pot să-ți fac eu punem, copii, cred. Sau, da. A, ce? Unde punem chestia asta? Roadmap-ul ăsta? Poți să aduc un lectern de acasă și să-l pune... Nu cred că o să-i pese nimănui în afară de nouă. Da, asta e clar. Eventual doar să le arătăm după aia la băieți că uite, ăsta a fost roadmap-ul și l-am completat. Da, merge. Deci, da, o să-l pui pe undeva pe aici sau pune un chest sau un lectern. Un lectern aici, da. Momentan îl punem aici, în ăsta. Ah, ok, perfect. Da, perfect, exact. Așa. Și după aia ne ocupăm așa încet, da. Să sperăm că o să iasă totul cum trebuie și o să fie totul frumos și abia aștept să mergem și noi în vacanță. Da, și eu vreau în vacanță după ce, dacă teoretic merităm o vacanță, nu? Dacă după ce terminăm aici. Bă, da, am muncit suficient de mult, cred. Dacă te uiți aici pe hartă, tot s-ai duce, am muncit foarte mult, chiar și cei răposați. Da, deci... mai ales aia răposați. Da, mai ales. Am muncit până am murit. Da. Măi, Eddie, dacă te uiți... De la mânuța lui Ganicus până în stânga, la locul nostru aici. Mamă, și până frate, sus. Ăla-i construit de el? Ăla-i tot râul custom făcut de Eddie. Deci eu pot să înțeleg de ce a murit. Dar știi ce? Știi care e faza? Că el e... Pe hartă arată bine. Nu l-am văzut în viața reală, dar... Uite cât de șmecher ar fi să construiești ceva în zona asta de... Aș vrea să... Stai. Dacă trag să sparge, aia e problema. De aici, nu. De unde să-i cascada lui, până aici, unde să-i uul ăsta. Bă, da, pe insula asta. Da, pe peninsula. Pe golful ăla. Cred că e golf. Golful ăsta, da. Nu știu dacă e golf, dar mă rog. Da, merge, dar bine, intrăm în... Opa, stai. A, uite, da, mă, puteai să... A, puteam să o învârt și să arăt până pe aici, da. Ok.
Da, merge, dar na, acum eu oricum am mai multe planuri la mine la zona mea și ar fi dubios să mă duc de partea cealaltă a hărții până în partea aia. Da, știu, și la mine ar fi că, uite, am insula asta care vine teoretic de aici până aici jos și trebuie să o umplu. Trebuie momentan să umpli insula, să-ți faci podul către băieții din partea asta. Yep, yep. Sunt alte chestii pe... Da, sunt multe alte chestii. Trebuie să deschid magazinul de ametist, ăsta unde a fost vânătoarea de capete, îl voi face magazin de ametist. Deschidem, da. Da, tot am zis. Tot am zis la începutul sezonului, dar nu s-a mai întâmplat, însă mă gândeam ce să fac în construcția asta, că nu mai aveam ce dacă vânătoarea de capete e gata. Și mă gândeam cu un magazin de ametist, cel mai simplu, ai armor trimurile în partea asta. Ai și mina acolo. Da, exact, am și mină pe care vreau să o mai măresc, vedem noi, e timp de toate. Da. Na bun, domnul vice, bun. Apreciez susținerea și ideile. Bine, hai din nou. Așa, gata. Bun, hai să nu mai facem asta niciodată. Și, bine. Bun, mai facem asta. Așa, și hai să ne apucăm de treabă. Da, hai la muncă. Dar totul începe cu o pauză, deci eu o să mă duc să dorm.